Ce mai faci? Deci tu ai furat telefoanele. Da, te duci la închisoare. Urcă! Și telefoanele? Lasă telefoanele, le iau eu mai târziu. Vino cu... Așa-ți trebuie. Ne vedem după 2 ani. 2 ani. Trebuie să fac un plan să alfatez, dar cum? Am mâncat atât de mult azi, trebuie să mă odinesc. When the prince was about to enter the window, the wicked witch chopped off the Mi s-a părut. Ce-o face prizonierul ăla? Trebuie să dai mâncare, am uitat. Prizonierul. Jumbox. Ok. Trebuie să-ți dau de mâncare, deci... ce-i vrea de mâncare? Poți să alegi ce vrei. Da. Poți să alegi ce vrei tu dintre terci de ovăz și terci de ovăz cu cândaci și muște. Ok. Na, ți-am adus mâncarea. Toată lumea mă lasă. Ok. Au, frigio ăla, știi? Da, știam, de asta l-am aruncat pe tine. Prizonierii ăștia n-are pic de respect. Era alarmă? Stai să văd camerele. No. Nu, lipsește. Trebuie să caut. Bună polițist. Tu cine mai ești? Sunt Gabriela. Cap. Ai văzut o prizonieră care avea un tricou cu lămâi și pantaloni? Cred că-i sora mea geamă. Pe sora geamului nu poartă același haine. Nu dacă... Vino înapoi! Trece la până, celula să nu te tine. Mâncarea machiaje. N-am avut altă cale. Trebuia. Voi sunteți handicapat? Nu vin! Chem poliția, domnule! Nu sunt poliția. Chem altă poliție! 112! Alo? Polițistul ăsta care vorbește la telefon cu mine, el m-a legat de scaun și este un psicopat. Ok. Continui vorbeați la telefon? Da, pentru că noi suntem doar singura poliție din oraș. Ei, măcar pot să lucrez în liniște. Ei, ea doarme, nu pot să mă ocup. Ce prizonieră, ok. Jur că dacă mai scapă o dată,
Bună, domnule! Cine sunteți? Sunt domnul de la polițist. Domnul de la polițist! Păi cine sunteți? Eu sunt copilul la un polițist aici. Sunteți un pic cam mare să fiți un copil. Câți ani aveți? 8. Ia să vă văd pașaportul. 35! Eu cred că tata... Cine ești? Sunt copilul la un polițist și copilul la un polițist este de 30. Aha! Treci la foaie! Asta era singura cale. Trebuia să te leg așa. Am scăpat. Ei, eu ți-am zis. Singura cale. Ce mai bine să audi? Cum să mă acasă? Ca să am semnal, bine. Sau să... Ce naibii? Am auzit? Alarm? De ce nu pot să cred așa ceva? Unde sunt? Bună, domnule. Am avut destul. Voi cine mai sunteți? Da, ce, domnul polițist? Mașina mea ce-a făcut ilegal? Ai furat telefoane! Asta ai făcut! Asta ai făcut! Ultima metodă. Un semnal! Fraților, am găsit-o în vreme. Jucăria mea a funcționat. Trebuie să mă luați de aici. 1, 2, 2. Deci, prieteni, noi filmam un video cu închisoare. Și jucăria asta eu cred că vine după Marte. Extraterestru. Cred că ne bântuiești. Da, asta a fost neașteptat. Ne-a întrerupt și video-ul. Unde acolo unde a patra oară. Unde a treia oară. Ieși! Da, nu cred că asta. Extraterestru. Tu cred că vine după Marte? Da, eu cred că păpușa asta este o păpușă extraterestră. În fine. Ok, prieteni, da? În fine, prieteni, sper că v-a plăcut acest video. Short. Video. Short? Video. Video. Sper că v-a plăcut acest video. Ne vedem data viitoare. Nu uitați să dați like și subscribe. Și facem partea a doua. Nu facem Nu facem partea a doua, da.